Căsuța Dărnicie este un proiect demarat încă de anul trecut. În 2010, 17 copii care provin din familii cu posibilități financiare reduse au primit alimente, rechizite și jucării de ziua copilului. Anul acesta, copiii de la grădinițele din Comuna Ninoasa le-au pregătit cadouri elevilor de la școala specială. Această acțiune are și un scop umanitar. Ne-am mobilizat ca să oferim acestor copii cu anumite probleme speciale câteva daruri din tot sufletul nostru. Vom continua, nu ne oprim aici, deci suntem în al doilea an. Deja vă spun că impactul a fost foarte mare în rândul părinților. La momentul acesta avem, în afară de darurile pe care le vom oferi astăzi, foarte multe daruri primite așa în ultimul timp, cu care vom iniția o altă acțiune umanitară către un alt centru de copii cu probleme din oraș. Și am să vedem către cine ne vom îndrepta. La școala specială din Târgoviște sunt copii cu handicap moderat și sever. Pe lângă daruri, acțiunea de astăzi are și scopul de a facilita integrarea în societatea copiilor de la școala specială. Ne dorim prin aceasta să-i aducem în comunitate, să lucreze alături de copii obișnuiți și de asemenea pe membrii comunității locale să-i conștientizăm cu privire la faptul că, deși au handicap, copiii de la școala specială de arte și meserii pot lucra alături de ceilalți copii, pot să aibă rezultate în activitatea școlară. Astăzi avem copii de la grădinițele din cadrul școlii speciale și grădinița de la grupa integrată de la grădinița numărul 8 Rază de Soare Târgoviște și clasele 1A și 1B de la școala specială din Târgoviște. Proiectul sperăm că va continua, fiind benefic în vederea socializării și integrării copiilor.